de bulgar. Salutare băieți și bine v-am găsit la un episod. N-am fost atent, n-am știut că am început filmarea, dar se pare că am început filmarea. Știam chestia asta dinainte, dar am făcut, am prins, ok. Ce fac eu aici, vă întrebați? Păi facem un giveaway. Wow, faci un giveaway, dar ce ne dai la giveaway ăsta? Păi, ok, nu mai pot să respir prin chestia asta, e greu, încerc să filmez de 2 ore. Așa, o să vă dau 3 gifturi la 800, cum ar fi acum dacă... Nu pot acum pentru că o să mă bage cu Deadpool și știți, nu? Da, ok. 3 gifturi la 800 la 3 persoane diferite pentru că nu vreau să dau la o singură persoană 3 gifturi. Vreau să câștigați 3. Așa. Și tot ce trebuie să faci ca să participe, să dai like, să fii abonat și să scrii în comentarii particip. Așa. Cum aleg câștigătorul, te întrebi? Păi câștigătorul o să-l aleg random cu Nightbot-ul pe un live special după ce fac 1000 de abonați. Pentru că o să încerc să fac 1000 de abonați și înainte să fac live-ul o să încerc să fac supporter creator ca să cumpăr și eu chestiile la codul meu, dacă vreodată o să am cod. Nu am cod. Da, dacă vreodată o să am cod, să sperăm că fac și 1000 de abonați, că de-aia fac videoclipul ca să dau și eu gifturile și chestii. Și masca asta mi stră în față, nici dacă am pus-o bine, că mă demasc. Dă-ți masca jos, așa. Păi cam atât am de zis, băieți, dacă vă puteți să abonați și voi să fac și eu mie, să dau gifturile astea mai repede, că nu mai am ce face cu V-Bucks și băieți, nu mai am ce face cu ei. Hai, v-am lăsat, dar ți-ar sta bine.